Încă o dată, bună seara și să ridicăm un pahar de vin, să ne încălzim, pentru că oricum sufletele și noastre sunt încălzite de spiritul care ne înconjoară în această luptă. La mulți ani pentru toată lumea și să ne dea Dumnezeu putere să putem merge mai departe. Această luptă să nu fie oprită. La mulți ani cu sănătate, să dea Domnul tot ce doriți, zile seline și fericire. La mulți ani să trăiți, la mulți ani cu sănătate, să dea Domnul tot ce doriți, zile seline și fericire. La mulți ani să trăiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți, mulți ani, la mulți ani, la mulți ani fericiți să trăiți, mulți ani trăiască, mulți ani trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, morții să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, protestatarii să trăiască, la mulți ani. Cine să trăiască, românii să trăiască, la haideți să ne încălzim un pic. Oleul de victorie, da? Parcă suntem în sala operei din Viena. Așa mai merge. Am văzut un film nou din 2012, Tărâmul Făgăduinței. L-am văzut pe HBO. A fost în premieră ieri și eu l-am văzut în această dimineață. Cei care puteți încerca să vedeți acest film, este exact ceea ce s-a întâmplat aici la noi. Acțiunea este în Statele Unite, într-o comunitate unde compania vrea să scoată gaze de șist. Nu era Chevron, nu era Global. Probabil că au și folosit un alt termen. Am revăzut tot ceea ce s-a întâmplat aici la noi. Aceeași politică. Au venit oameni că aveți nevoie de locuri de muncă. Aveți nevoie de bani. Fermele pe care voi le aveți nu le puteți întreține și cu asta nu se puteți să trăiți. De ce să mergeți să împrumutați bani la bancă? De ce să aveți datorii? Când această companie vă poate da bani pentru că stați pe o bogăție care este a voastră și noi vă dăm bani.
noi vă dăm locuri de muncă. Și scăpați de tot ceea ce acum nu aveți. Au cumpărat teren. Exact cum s-a întâmplat la Roșia Montană. Iar la un moment dat... Da. Bineînțeles că au început cu autoritățile locale. Și autoritatea locală, prin primar, a făcut aceeași campanie pentru companie. S-a trezit, în schimb, un cetățean care a spus că nu prea este bine. Ca să afle că, de fapt, era un profesor universitar care avea multe lucruri de cercetare și care a deschis mintea oamenilor. Iată că ceea ce s-a început în septembrie a însemnat doar deschiderea minților. Iar când s-a pus problema votului, deci atenție, să se voteze dacă oamenii sunt de acord sau nu, a început campania. Iar aici intervine fariseismul din noi, din oameni. Compania și-a dat seama că e greu să rezolve această problemă și a inventat un ONG ecologist pe care l-a trimis acolo să lupte împotriva acestui proiect a gazelor de șist. Și în realitate era omul companiei. Nici cei care promovau și cumpărau terenuri nu știau de el. Și a făcut una-două greșeli care să poată fi folosite de cei care luau terenul și voiau exploatare. Imaginați-vă că imediat s-a întors pe dos toată situația. Acum, filmele întotdeauna, majoritatea au happy end. Cei care, sau unul din cei care a promovat proiectul și-a limpezit mintea și a spus locuitorilor că, de fapt, cel care le arătase ceea ce le arătase, faci moarte, apă poluată, era, de fapt, un om al companiei globale. Și acum facem un remember pentru noi. Cum credeți că au apărut ONG-urile de la Roșia Montană? Au apărut 3-4 ONG-uri care să facă ce? Să susțină proiectul. E același mod de lucru. Cum credeți că a început compania? Să dea bani, să sponsorizeze și așa mai departe. Știți bine că majoritatea primarilor din Apuseni au primit bani pentru sărbătorile de iarnă. Adică de Moș Crăciun. Eu cred că toți cei care sunteți aici ar trebui să transmiteți în toate localitățile la copii că acele cadouri sunt din bani murdari. Și noi trebuie să învățăm să educăm copiii că nu contează orice fel de monede, orice fel de bani, orice fel de venituri. Dacă sunt bani murdari, înseamnă că învățăm să trăiască murdari. Oare câți dintre noi sau câți dintre oameni ar putea să mănânce o pâine când pâinea care o au pe masă este din bani rezultați din urma unor crime? Oare am putea să facem așa ceva? Iar dacă educăm copiii că nu trebuie să facă parte sau să ia parte, să fie părtași la această odioasă transmitere de influență prin ei, părinților, înseamnă că am câștigat încă un punct foarte serios. De ce? Copiii sunt cei pentru care noi luptăm și astăzi și din septembrie încoace. Unii poate mai de mult. Pentru că acest proiect să nu aibă niciodată șansa de a porni vreodată în Munții Apuseni. Am spus și afară.
deocamdată s-a oprit legea minelor. Dar proiectul de la Roșia Montană nu este oprit. Proiectul de la Roșia Montană continuă. Încă nu știm ce s-a discutat la bordul din Canada, care a fost pe 11 decembrie. Nu știm ce se va întâmpla mai departe. Corupția din România vis-a-vis de acest proiect sau prin acest proiect este atât de adânc pătrunsă încât este imposibil ca parlamentarii, guvernul să nu demareze și să încerce un alt mod de a face o altă legislație. Aceeași legislație pe care noi o scandăm. Nu compania face legislația. Vor încerca mai departe exact același lucru și nu se vor opri. Sunt mulți bani în joc pe care i-au băgat în buzunare politicieni, guvernanți, și credeți că vor renunța pentru că sunt puși cu spatele la zid pentru că au luat bani. Și dacă se va face public, li se va încheia toată cariera politică. Probabil vor intra și într-o altă zonă pe care la fel noi toți o scandăm. DNA. DNA-ul să rezolve acest dosar de la Roșia. Când acest dosar va fi rezolvat de către DNA, credeți-mă că vom avea o imagine a corupției. Vreau să vă împărtășesc o discuție cu un ofițer de la DNA care nu cunoaște fenomenul în profunzimea lui de la Roșia Montană. El îmi spune așa: în principiu, dacă e vorba de locuri de muncă, aș fi de acord. Dacă aduce bunăstare, sunt de acord. Dar eu văd în prisma profesiei mele. Dacă au dat atâția bani în stânga și în dreapta pentru a obține ceva, înseamnă că eu văd acolo o mare problemă. De ce e nevoie să mituiască prin sponsorizare? Aceasta a fost expresia unui ofițer DNA. Dacă el o vede așa, păi noi înseamnă că am văzut bine de la început. Și trăiesc cu gândul și convingerea că acest lucru tot se va întâmpla. Dumnezeu nu poate să nu oprească acest lucru. Și acum am amintit tot din film. Compania Global a încercat o mișcare de atragere a populației și a organizat un bălci, o setare câmpenească. Și atunci mi-am amintit de referendum. A dat Dumnezeu și acolo o ploaie, n-a mers nimeni la bălciul lor, pentru că nu se putea. Era o vreme atât de urâtă că n-au putut să meargă oamenii la petrecere. Ca și la referendum când a nins. Deci Dumnezeu, acolo unde oamenii sunt cu credință în Dumnezeu, nu lasă să se întâmple. Dar pentru asta trebuie să avem credință și noi să facem ceea ce trebuie să facem. Dacă nu facem, atunci firesc că se va întâmpla exact ceea ce nu ne dorim. Sunt mulți care nu ies să spună ceea ce au de spus. Cei care astăzi sunteți aici au fost mai mulți de-a lungul timpului din septembrie. Sunt cei care au oprit cele două proiecte de lege. Așa cum spunea și domnul profesor Burz.